Bună, eu sunt Andrei Dărban, iar astăzi vom decora casa pentru petrecerea de Halloween, care va fi mâine. Haideți să mergem la piață și să cumpărăm dovleacul. Acum am venit la piață și haideți să luăm dovleacul. Acum am găsit trei tarabe cu dovleci și am ales una de acolo, fiindcă acolo sunt mai rotunzi. Haideți să vedem cât de scump sunt și să-l cumpărăm. Îți place ăla din față? Da. Bine. Da. O să aduci. Dacă puternic! Acum am luat dovleacul și haideți să mergem. Acum am ales un dovleac mai mare, ceilalți erau mai mici, dar am ales unul mai mare ca să poată încăpea o lumânare în el. Iar acum urmează să mergem acasă și să decorăm dovleacul. Acum vom intra în casă ca să scoatăm dovleacul și haideți să vă arăt ce a pus fratele meu pe clanță. A pus acest schelet ca atunci când oamenii vin să se sperie. Și să știți că mâine este ziua de Halloween. Acum am venit de la piață, m-am schimbat repede și haideți să ne apucăm de treabă. Acum vom încerca niște schițe, după care să desenăm dovleacul ca să băgăm cuțitul în el și să facem după schițe și să vedem dacă ne vor ieși schițele. A venit și fratele meu Matei să ne ajute cu sculptatul, iar acum vom începe schițele. Mai nu-ți-l golesc. Nu? Am făcut o schiță. Acum vom încerca să fac una cu nasul. Vedeți că este triunghiular în partea de jos. Vom încerca să-l fac în partea de sus, iar ochii jos. Poate că îi voi face jos, nu, îi voi face tot sus. Am terminat de făcut și următoarea schiță. Cam așa arată. Are nasul în sus, dar mie mai mult îmi place aceasta și aceasta o voi face. O voi face. Da, nu, o voi. Mama, care era acum? Dar cu nasul sus sau cu nasul? Și nu uitați să vă uitați și pe canalul Creați cu Matei, pe videoclipul cu un dovleac sculptat de Halloween. Acolo voi apărea și eu, doar că nu mai simte ce am făcut. Acum am pregătit o lingură ca fratele meu să radă în interiorul dovleacului cu lingura și să scoată tot ce mai este. Fiind foarte vâscos și alunecos, am decis să-l spălăm un pic în vană. Acum am spălat și dovleacul. E mult mai curat pe interior.
Ar fi fost foarte greu să-l curăț de tot ce era acolo cu mâna. Și haideți să-l scobim. Dacă asta ar fi dovleacul, îi facem ochii așa cum vrei tu, nasul cum vrei tu, doar pe gură, m-am gândit că am putea să facem ceva de genul. Fratele meu a decis să facă o altă schiță, a decis-o pe aceasta, iar eu am zis da, fiindcă îmi plac mult cum arată dinții, așa că o vom face pe aceea. Acum desenăm pe dovleac cum vor arăta ochii, nasul și gura, că după aceea să-i putem sculpta. Acum îl conturez înțepându-l un pic cu cuțitul ca să fie mai accentuat conturul și să știu pe unde să-l tai. Acum că am făcut conturul, vom începe să-l sculptăm. Am uitat să vă spun că mi-am făcut și acest tatuaj. Astăzi mi l-am făcut, doar că am uitat să vă spun, fiindcă m-am luat cu treaba. E bine, Matei? Nu, stai. Nu. Da. Acum am făcut ochii, am făcut și o parte din nas, dar îl continua Matei. Eu am făcut doar 2 linii din nas, dar Matei îl continuă pe următorul. Matei fiind fratele meu. Ai făcut una. Acum am luat niște scobitori ca să înfrig dinții. Cam așa o să arate. Și haideți să-i punem pe toți. Acum am luat niște acoarelă ca să-i facem și niște răni, deoarece eu cred că ar arăta mai bine și mai înfricoșător. Scobitura se umezește foarte repede cu sucul de dovleac, de aia trebuie să o înmoi vopsea aproape în continuu. Dovleacul este gata. Acesta a fost videoclipul cu dovleacul de Halloween. Îi mulțumesc fratelui meu că m-a ajutat și dacă v-a plăcut să dați un like, să vă abonați și să mai vizionați și alte episoade de genul. Pa, pa!